Bună, dragii mei, și bine v-am găsit! Haideți să vedem și pentru zodia Gemeni. O etalare generală pentru luna iulie. Haideți să vedem care este starea dumneavoastră, cum începeți luna, care este energia dumneavoastră la începutul lunii. Haideți să vedem. Este o perioadă de trezire decât o perioadă de renaștere. Este o perioadă de trezire. Sunteți vă lăsați conduși de emoții. Vă lăsați conduși de emoții. Nu știu cum să zic, parcă sunteți... Există un picuț de confuzie, un picuț de... Dat fiind că în această lună veți fi foarte emotivi, nu? Vă este teamă, vă este teamă. Nu știu cum... Parcă vă este teamă de emoțiile dumneavoastră. Vă este teamă ca cineva să nu se joace cu emoțiile dumneavoastră. Vă este teamă ca cineva să nu vă facă rău. Și o să încercați să fiți un picuț mai realiști. Vă dați seama că aveți nevoie de luciditate, să fiți un picuț mai lucizi. Multe emoții. Vă este teamă ca cineva să nu se joace cu bunătatea dumneavoastră. Ceva de genul ăsta. Iar această trezire se referă la faptul că dumneavoastră o să deveniți din acest rege de cupe, o să deveniți rege de spade. Cupele știm că sunt emoțiile, spadele știm că este raționalitatea, gândul, luciditatea. Și totuși parcă nu sunteți pregătiți de această schimbare. Vă dați seama că este necesară, dar parcă nu sunteți pregătiți. Haideți să vedem ce lăsați în urmă, dragii mei. Astea le iau. Era doar ca să clarific situația. Haideți să vedem. Ce lăsați în urmă, dragii mei gemeni? Haideți să zicem, de ce nu o să mai aveți nevoie, ce nu vă mai folosește în luna iulie. Haideți să lăsăm trecutului ce e al trecutului. Haideți să vedem. Da, așa cum spuneam, această trezire. Aici, în trecut, parcă aveați ochii. Haideți să vă arăt și cartea. Avem acest 2 de spade. Ca și când aveați ochii legați, parcă erați legat la ochi, parcă nu reușați să, într-adevăr, vă bazați doar pe această parte emotivă și vă dați seama că trebuie să fiți ceva mai concret, ceva mai realiști. Trebuie să vă dați seama de ceea ce aveți.
Trebuie să vă dați seama că nu vă lipsește nimic. Aveți o emotivitate foarte profundă, foarte... Vă gândeați mereu la fericirea celorlalți. Se vedeți, dumneavoastră erați fericiți când ceilalți erau fericiți. Parcă trăiați prin... parcă trăiați viața lor. Sunt fericit când ceilalți sunt fericiți. După aia vă dați seama că existați și dumneavoastră, aveți și dumneavoastră nevoile dumneavoastră. Aveți... nu vă lipsește nimic. Eu nu știu de ce atâta confuzie, atâta teamă, această trezire. Eu întreb, dar ce s-a întâmplat în trecut? Chiar dacă devine personală în modul ăsta, devine mai personală citirea. Haideți să vedem, dar ce s-a întâmplat în trecut cu dumneavoastră? Ce v-au făcut ceilalți? Haideți să vedem, dragii mei. Îmi pare rău pentru că se vede că sunteți persoane bune. Trăiți și vedeți lucrurile cu ochii celorlalți, simțiți prin trăirea celorlalți. Haideți să vedem ce s-a întâmplat. Multă muncă, multă străduială, v-ați străduit din răsputeri ca să-i mulțumiți pe ceilalți. Așa cum spuneam mai devreme, v-ați străduit din răsputeri și parcă ceilalți nu erau mulțumiți. Iar acum a venit momentul să deschideți ochii. Pentru că sunt bun, dar asta nu înseamnă că trebuie să profiți de mine. Ați făcut tot ce puteați face pentru ceilalți, pentru relația dumneavoastră, pentru partenerul dumneavoastră, la locul de muncă, poate. V-am spus, luați ce vi se potrivește. Iar ceilalți nu vedeau. Nu vedeau. Cu cât fac, atâta vor și mai mult. Uite ce am făcut, uite ce am mai făcut. Da, ți-ai făcut datoria, ceva de genul ăsta. Iar aici ați găsit puterea, curajul. Să ziceți, stai un picuț, că mie nu-mi lipsește nimic. Eu am tot ce-mi trebuie. A venit momentul să mă trezesc. A venit momentul să mă trezesc. Haideți să vedem care sunt gândurile care vă vor influența în această lună. Gândurile care vă vor influența. Ideile dumneavoastră. Bune, rele sunt ale dumneavoastră și trebuie să le respectați. Pentru că sunt trăirile dumneavoastră. Haideți să vedem, dragii mei. Da, eu sunt stăpân pe situație, eu sunt stăpân pe viața mea. Eu știu în ce direcție trebuie să merg. A venit momentul să iau frâiele în mână. Pentru această satisfacție, pentru această familie fericită, pentru a mă simți la complet, pentru a mă simți realizat. Un picuț cum ceva de genul. În gândul dumneavoastră acum, știți cum e să o facem cât mai scurtă posibil? Îți zic eu cine comandă. Îți zic eu cine comandă de data asta, în sensul bun, nu?
Haideți să vedem ce este în sufletul dumneavoastră. Iar asta o să vă arăt eu cine comandă aici. Am eu în mână frâiele situației, conduc eu, nu? Mergem în direcția în care zic eu, lucrurile vor merge așa cum o să zic eu. Pentru că ați găsit curajul, puterea de a controla situația. Așa cum spuneam, din rege de cupe, rege de spade, pot să fiu și alb, pot să fiu și negru, pot să fiu și bun, pot să fiu și rău. Ceva de genul ăsta. Haideți să vedem, dragii mei, ce este în sufletul dumneavoastră. Da, simțiți că o să aveți mult de luptat cu ceilalți. O să aveți mult de luptat, o să aveți ceva conflicte, o să luptați singuri și vă zic că o să câștigați. Pentru că asta nu este o luptă numai de dragul de a ne lupta, asta este o luptă de dragul de a câștiga. În sufletul dumneavoastră știți că trebuie să fiți răbdători, și aveți multă speranță, nu sunteți, așa cum spuneam mai devreme, să arăt eu cine conduce, cine e șeful în casă, ceva de genul ăsta. Vă zic că nu sunteți oameni răzbunători, dar aveți speranță că în acest fel lucrurile se vor echilibra. Se vor echilibra. Haideți să vedem ceilalți, ce o să zică ceilalți de această schimbare, cum o să vă vadă sau cum o să fiți dumneavoastră. Da. Ceilalți se gândesc doar, așa cum spuneam mai devreme, că nu aprețau, nu apreciau, nu vroiau să vadă toată străduința dumneavoastră, tot ce le aduceați, cum se zice la noi, pe de-a gata, nu? Ceilalți ce zic? Haide să mai bem, hai să mai mâncăm, haide să ne sărbătorim. Ce e al meu, e al meu. Nu o să mai fiți atât de darnic. Nu o să mai fiți atât de darnic. Ceilalți vă văd, avem motiv de sărbătorit, avem de toate, avem din plin. De ce să nu sărbătorim? De ce să nu ne bucurăm? De ce? Nu. De data asta nu o să mai dau. Nu o să mai dau, nu o să mai fac. O să fac doar în momentul în care eu știu că am de câștigat, în momentul în care eu știu că reușesc să am acest nou început, acest nou echilibru. Să vedem pe ce vă puteți baza în această lună. Da, vă puteți baza pe faptul că oricum aveți grijă la tentații, aveți grijă la legături, aveți grijă să nu se declanșeze iadul, ceva de genul ăsta. Pe ce vă puteți baza?
pe faptul că oricum dumneavoastră chestia asta v-ați promis-o. Această trezire, începem luna cu această trezire, cu deschiderea ochilor. Și știți că ceea ce ați promis o să o duceți până la capăt. Chiar dacă trebuie să vă puteți baza pe faptul că oricum tot ceea ce dumneavoastră dădeați și tot ceea ce făceați, dădeați mai mult decât trebuia. E un picuț faptul că, nu știu cum să vă spun eu dumneavoastră, tăiem un picuț rația, nu? Tot ce erau, tot ce era în plus, tot ce era luxul, să zicem așa, nu o să mai fie. Și promisiunea pe care v-ați făcut-o, nu? Chiar dacă trebuie să dărâm tot și să o iau de la capăt, știu că în direcția asta nu se mai poate merge. Trebuie să fiu apreciat, trebuie să fiu... lucrurile trebuie să meargă așa cum trebuie să meargă. Așa cum spuneam în trecut, ceea ce lăsați în urmă, eu sunt fericit dacă voi sunteți fericiți, eu sunt sătul dacă voi ați mâncat, mie nu-mi lipsește nimic dacă vouă nu vă lipsește nimic. Lucrurile astea o să se schimbe. O să vă țineți promisiunea. O să vă țineți promisiunea. Iar tot, așa cum v-am spus, cum vă văd ceilalți, haide să mâncăm, hai să bem, hai să sărbătorim, hai să mergem, hai să facem, hai să dregem. No. Ce e al meu, e al meu. Toate alea care au fost luxuria, nu o să mai fie. O să destabilizeze un picuț relația, orică este la locul de muncă, parteneriatul, una alta, dar nu vă este teamă. V-ați făcut această promisiune, ați avut această trezire și vă puteți baza pe faptul că o să o duceți până la capăt și o să reușiți să o luați de la capăt. Să o luați de la zero. Să vedem neprevăzutul în această lună pentru dumneavoastră, dragii mei. Da, va trebui să rămâneți pe poziția dumneavoastră. Va trebui să vă apărați poziția, pentru că o să aveți încercări, nu? O să vă simțiți singuri. Dar chestia asta va fi de scurtă durată oricum. Va fi de scurtă durată. Eu știu, nu vă face plăcere, așa cum v-am spus, dumneavoastră sunteți o persoană extrem de emotivă în această lună și vreți să deveniți mult mai rațional. Eu știu, este o schimbare drastică, dar va fi de scurtă durată. Va fi de scurtă durată. Cum v-am spus, o să mergeți până la capăt, dar nu va fi ușor. Nu va fi ușor, dar veți reuși. Dar veți reuși. Ia uitați. Avem schimbare, avem lumea, o luăm de la capăt. Deci încheiem capitolul ăsta, începem un alt capitol. Dragii mei, vă prezint pe noul eu. Haideți să vedem și rezultatul. Deci surpriza este faptul că nu o să vă fie deloc ușor, pentru că dacă țineți la ceilalți, îi iubiți și așa mai departe, normal, dacă nu-i vedeți bucuroși, nici dumneavoastră nu o să fiți bucuroși. Deci dumneavoastră nu o să vă fie bine. O să aveți un picuț de gânduri negre, dar vor fi de scurtă durată. Ce v-am zis? Avem din nou regele de spade. Deci, până la urma urmei, veți deveni din acest rege de cupe, veți deveni un om foarte rațional, foarte lucid.
un om care închide rubinetul un picuț, nu? Porția, face mici pași, ce ai nevoie eu îți dau, dar nu știu cum să vă zic eu, cumpătat. Și vă veți gândi dacă acțiunile dumneavoastră, care sunt consecințele. De data asta nu vă vor mai nu o să vă mai simțiți nici înșelat, nici trădat, nici neprețuit. Ia uitați. Și avem și roata norocului. Deci, ce să zic? Se va termina, dragii mei, se va termina și cu suferința, se va termina și cu... Da, important e ca dumneavoastră, odată ce ați decis care este direcția în care trebuie să mergeți, să nu dați înapoi. Să nu dați înapoi, să mergeți înainte. Chiar dacă veți fi cuprinși de neplăceri, gânduri negre, chiar dacă vă pare rău una alta, mergeți mai departe pentru că o să fie bine. O să fie bine. Da, și pentru voi este totul. Eu vă mulțumesc pentru timpul dumneavoastră, pentru răbdare și ne vedem la un nou video.